Vino încoace. Hai. Tu, ceapa, mă-te. Hai, vino. Hai, vino. Hai, vino, vadă lumea că tu ești mică, dar știi să mergi fix. Hai, puțin înapoi. Foarte bine, deschide sertarul. Nerea, deschide sertarul, mami. Nu vrei deschide sertarul? Hai, deschide-l. Ole, foarte bine. Așa. Mai. Mi? Nu mi, e mami. Mami. Așa. Mami. E mama. Și apa, mătii, așa. Are tu lunănuța, cum a ajuns și mi l-a mutat. L-a făcut curat. Așa. Nerea, zici tu ceva? Mereu mă ceartă că nu spui nimic la cameră. Dă-l mami. Tata? Purțica, că ai mâncat ciocolată. Ciocolată? Ia uite ce purțică să a mâncat ciocolată. Au! Ia de tu. Caca tu? Caca tu ai pe față, uite, caca. Y adiós. Y adiós. Adiós.